Bună ziua și bine v-am găsit. Iată, astăzi, după aproximativ 2 săptămâni, am zis să vă mai prezint ce face Matca Roșie. Așa zic eu, Matca Roșie, acum că o fi breakfast sau o fi carnică, nu știu. Să vedem ce am mai făcut din asta. Eu a trebuit să o scot din acea ladă, să-i dau spațiu. Și tare mie că nu-i ajunge nici acest spațiu care l-am dat, dar vă să vedem înainte cum arată, ce a făcut, i-am dat 2 foi, a crescut, avea vreo 8 rame cu puiet căpăcit, larvar în toate stadii, deci o matcă foarte, foarte interesantă. Construiește ceară, precum se vede deasupra, aici e plin de făguraș. La această dată nu se mai construiesc la alte colonii făguraș. Și tocmai de aceea am avut curaj să-i dau foiță. Ia să vedem ce a făcut dânsa. Iată ce, cum arată această colonie. Nici nu știu unde am dat foița. E construită, asta e sigur că e construită, dar nu, gata, am depistat-o. Am observat după o greșeală aici, să văd ce a făcut la această foiță, ea fiind, îi place așa tare să depună ouă și ceară, să vedem ce găsesc în foița respectivă. E ceva interesant. În același timp o testez să văd care este temperamentul ei, adică ce putem face cu ea. Hai să vedem dacă construiește foi până târziu. Deci asta este una dintre teste care am pus-o eu să o încerc, dacă construiește foițe până târziu, fiindcă alte colonii nu construiesc. Așa, iată, foaia este construită. Și e construită frumos, cu celule de albine pe ambele părți. Matca n-a mai depus ouă. Acesta este un lucru bun. Ea a simțit că e mai răcoare și nu mai depune în astfel de ramă. Bun, dar nu este singura ramă care i-am dat-o. Ea a mai primit încă 2 rame. Și atunci, ca să nu fie nicio problemă, aceasta o să o dau la margine. O să iau albina de pe ea, să o scutur. Și să aruncăm un pic o privire pe rană, să vedem cum arată. Fiindcă e o colonie pe care o testez, voi verifica ramele. Aici avem păstură și mâncare. Eram curios de acest lucru, câtă mâncare are, câtă păstură. În luna aceasta e bine să fie păstură. Ea va dispărea, deci luna viitoare, până prin 10-15, cam va dispărea păstura de prin stupi. Și atunci facem această verificare, să vedem câtă păstură are. Și aici ecluzează puietul, fiindcă încă n-au blocat.
și sunt celule goale, aducem această ramă spre interior. Aceasta e cu mâncarea. Mâncarea trece pe laterale. Puietul spre mijloc. Iată așa. Punem puietul la mijloc. Iar rama albă va trece în spate cu totul. De s-o ivi ceva pe undeva, o să mai aibă loc. Iată, trecem la o altă ramă. Să vedem și aceasta. Avem puiet. Puiet căpăcit, foarte frumos. La ceea ce am văzut eu prin filmulețe, nu prea mai e puiet prin stupin. Foarte puțin. De exemplu, ce am eu pe această ramă, în acele filmulețe am văzut pe două. Deci așa. Ce pot să spun despre această matcă e că a evoluat foarte bine și vom vedea și în cum va intra în iarnă în primul rând și cum va ieși, fiindcă puiet, cum am zis, are suficient. Și iată și aici o coroniță de două degete și restul puiet. Sperăm că va avea albine suficientă, fiindcă matca o să mai depună încă ouă, puietul va mai ecloza și albina va mai muri, și asta trebuie să menționăm, chiar destulă, dar va începe activitatea să scadă. Activitatea albinei va începe să scadă, va crește mai puțin puiet. Deci avem 3 rame pe care este puiet. Gata, acum țin o mână, o ramă mai ușoară, bătută plină cu ouă. Acum mi-am adus aminte, aceasta este o a doua ramă care i-am pus-o în mijlocul cuibului, una mai neagră, ca să văd cum ouă. Și au oat foarte bine, au oat pe ambele părți. O să încerc să aduc cadrul mai aproape. Să vedem dacă pot surprinde ouăle. Pe fundul celulelor o să se vadă dacă... Bun. E un lucru foarte frumos. A ouat și în această ramă. De acum fiecare ramă cu puiet este foarte importantă. Iar aceasta este a patra. Și ce e și mai important e că sunt ouă. Deci avem puiet căpăcit peste 20, da, peste vreo 15 zile. Așa avem puiet căpăcit. Va ecloza în 21 de zile, deci... Sper că deja se întinde această matcă cu ouatul și în luna septembrie. O altă ramă cu puiet. Deja aici are și mâncare mai bine. Stă foarte bine cu mâncarea în această zonă. Puiet căpăcit. Aici avem 5 rame cu puiet. Stăm bine cu puiet. Mult mai bine ca în anii trecuți. Și tind să menționez că ce e și mai important este că această lună nu
aveam probleme cu vara. Și sper să nu mai am niciodată probleme cu vara. Și iată, așa se ramă cu puiet. Și aici avem puiet. Și în partea de sus, aici e mătcuța, foarte liniștită. Partea de sus, să vedem dacă se vede. E chiar lângă spetează. Bun. O punem la loc. Important este că aceasta este a șasea ramă cu puiet. Ce țin să menționez este că această colonie îndeoseb, fiindcă o testez, tot puietul este al ei. În alte colonii am mai dat rame cu puiet, am mai luat, am mai dat. În schimb, aici este totul al ei. Toată albina este de aceeași culoare, nu vreau să o amestec. Deci avem 6 rame și să vedem dacă cumva atâta și rămâne. 6. Ba nu, aici avem o altă ramă, a 7-a cu puiet, prin cu puiet larvard. Încă un lucru foarte frumos la această matcă. 7 e foarte bine și nu puiete de 3 degete acolo, ci puiet pe ramă, pe o ramă cât cuprind. Mi-era teamă un pic că nu o să aibă mâncare deloc, adică nu găsesc mâncare deloc la această colonie, dar este echilibrat. Aici este o a doua foaie care am dat-o. E construită, dar nu mai are valoare. Va avea valoare în primăvară, acum nu mai are valoare. Și ultima ramă e cu mâncare. Dacă vreți, e ca un studiu pentru mine această colonie. Iată, aici avem mâncare. Aha, și avem și a noua ramă cu puie. Ia priviți. Deci, această matcă are 9 rame cu puiet, nu 8. Să număr, să fiu sigur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu, 8 rame. 8 rame cu puiet, bine. Mâncare suficientă, puiet destul, păduchii foarte puțini. Nu avem decât să așteptăm primăvara. Ramele albe le pun în spate și cam atât. Până data viitoare, numai bine!